Bă, eu Nu, vă frate, spun. nu! Gata, Vezi că cer drepturi de autor. gata. Eu nu sunt de acord să mă filmezi. Păi nu te filmează. Hai, sus, la da, public, sus tot de clanul, mare. tot clanul la public, hai. Tot clanul la public. Cine a zis? Doamne, Ce-au zis doamne. N-am Luci, pus tu ai pe ieșit din 6 joc? runde. N-am pus Nu, pe acum 6 intru. runde. Nici tu nu mai știi ce faci. Prost ești. E băut ăsta în pula mea. Văd. De luptă de mare. Ai sus stat în auzi. Mamă, ce-ai făcut naș? Zici că n-am armură să moară măsa de joc, că îi dau delete. Hai sus de mare. Blacklist win. Oh, Pionul. Fire in the hole. Ei, a Move out now. Sebi. Sebică, Ce vrei? ai scos și tu aia din gură. Zi mă, Sebic. Haide, naș. vezi că ajung în B, Andreea, vezi că ajung în B. Nașă. Ești după cutie, dă-le-o. Nașă, lasă vrăjeala asta, nașule, că nu merge. Știu că e pe belunga, dar a dat o col la hartă. Nici nu tropă e. Bomb has been planted at B site. Mission success. Blacklist Mamă, win. să pomenești. Eu am zis la mișto. Okay, move out. Oh, a hack, a waller. A, oală, da. Ai oală. Tată n-auzi. Ai sus stat în auzi. Bine, nașa. Unde-i mă ăla? Mission failed. Ei! Global risk win. Să schimbă... Ma. Dacă a dat 6 runde, ca la ranchet. Vai, Anche, du-te, obișnuit. Okay, let's do this. După pui Gozmo, bă, 13 runde. Păi da. Vrei să te bat Să rău? te joci tu, vă jucați voi doi, poate. Hai că jucăm? Ha, că-i. Joca Eu nu joc. Promit. Au! Mamă, n-aș fi cu 9 au. Unde-i nașa cu scorpionul? Nu sunt cu noua. Cu e brâu. Nașă. Where are you? Ana. Bomb has been planted. Bomb on side Nașa! A. Stai finule să încarce. Blacklist win. Stai să... A făcut switch-ul. Am arătat puțin. Am prost. Okay, let's do this. Nașa vorbește. Am amuțit. Ai sus stat în auzi. Nu te dracu pe mi-ai luat kill-ul. Ei, ce să băga meu kill. Mamă, nu știu pe bărâu. Nașa te urcă în turn? Nu, a coborât ei, na. Sebitzu. Se și spune A intrat Sebitzu. pe BTZ-ul? Ei! Vrei tu cu lama, nebunule. Nebunule din Coceni. Lăgână titanul. Nebunule din Coceni. Inferentari. Bomb has been planted. Mission failed. Bă, de ce mai fi întorci înapoi? Că putea să mă duc să mă mor când a... Te-am văzut. Let's go, global risk. Ia ieși o afară, făcut o bedă, mă, că e public. Nu ești la ranche, dați-i Da. frica. Mamă. Smoking bomb. Da. Hai sus, deluță de mare. Fire in the hole. Stai Joe. E Sebitzu. Sebitzu. Ia uite-l, bă, pe Sebitzu. Dar Cine chiar bun? așa, mă, Sebi. Pro player Sebi ăsta, la SL, cu Snox, cu Nu mai Piu. vorbește, mă. Nu mă, că e concentrat. Da, auză. Părâie microfonul. Buzz, auzi. Apă zeu, mam. Părâiala înseamnă da o suc, am așa ceva, știi, răspund.
Vrei de 2 ori? Ia dați-l afară pe post ăla. Sebi, scoate pe aia din gură. Da, mă, dă-mă afară, Hai, mă. mă, uite că a vorbit, mă. Hai, mă. Bă, afară. Dați, mă, F11, mă. De ce Dați, faceți bă. de-astea, mă? Bă, care nu dă F11, mă? Am dat Nu toți. se cunoaște. Nu se cunoaște că finul e acasă. E mult mai vocal acum. Auzi pe Sebi, morți mătii cu Evo. Auzi-l pe Sebi. Ala cu Dumnezei mătii. Morți, mătii. Bomb has been planted. Măcar prețioasă a pus pe la tine. Am mai mâncat pe acolo niște iuri. Păi mongule. Am mai mâncat niște iuri pe acolo. Ce vrem, mă? Ce vrei, mă? Vorbiți Hai la ca Clarum. țațele, nu vin. Nici dal dracu nu vin. Că mă mult mai jos și gata. Te-am auzit. Mission fail. Blacklist win. Te-am auzit că te-ai oftat. O să suși tu pula. Zi, mă, prostule. Bag pula că închid ăsta te suși și mă Okay, piși pe let's do tine. this. Îmi sugi o Black Da. bomb. Suși tu pula, băi, omă. Ai și tu telefon, ești cineva, omule Paiangan. Paianga. Fire in the hole. Ăsta e omul pangă și eu sunt omul cu Am șeptarul. omorât Sebi, bă. Băi, Sebi, stai drept cu Bă, motorul. sărbătoare, mă, sări ce aveți? Hai să Ce stată în mare, auz. Bombs on the ground here. Hai Minus Sebi, 52 spike. Sebizu, hai să te omor. Luci, zici mie unde e Sebi. Și-a murit Sebițu. Pe hartă. Uite, l-am văzut pe Băi, și-a Sebizu. murit Sebițu. Și-a murit Sebizu. Global risk win. Comună Zi, pe Sebițule. clanță, una pe coaiele mele. Oh, să-mi bag pula. User disconnected from your channel. Mamă, a ieșit. Asta-i de la concentrat, mă, joc. Tryhard de la No Life. Lasă pe de pe înregistrare. Ce? Mi-asum tot ce zic. Păi și eu mi-asum tot. Mamă, cu ce joacă. Unde e Sebizu? Ia un fac. Sebizu. Mamă, ce bine joacă Sebizu, e pe mare, ești nebun? Mamă, ce bun e Sebi de a arunca la gunoi. 98.